rațele. La mine pe linie bârfesc ca nebunele. N-apuc nici să ies la poartă, că sunt cu gura căscată. Pui, ce mare te-ai făcut, ia uite cât ai crescut. Ar sta după fundul meu, să știe ce fac mereu. La bancă erau 3 țațe, mă căneau ca niște rațe. Dar nu de-alea leșești, erau de-alea românești. Șușoteau și se uitau la mine și